Am venit cu bucurie la căsătoria voastră, Emanuel și Andreea. Bucurie care m-a însoțit de când am aflat că te însori. Era și timpul. Și pentru că am harul acesta de a rosti câteva cuvinte, vreau să vă las un gând la care să meditați după ce vor trece emoțiile acestei zile de sărbătoare, a zilor următoare, ca unul care am trecut ceva mai devreme pe aici, măcar că sunt mai mic ca tine. Textul care a fost citit scoate în evidență mai bine decât orice alt text pe care l-aș fi putut alege faptul că Eva n-a fost invenția lui Adam, nici măcar rezultatul căutărilor sale, ci Eva a fost darul lui Dumnezeu pentru Adam. Aseară, în timp ce mă luptam între mai multe gânduri, mi-au căzut ochii pe ceea ce spunea Ioan Botezătorul ucenicilor care vorbeau despre Iisus Hristos, că botează mai mulți, are mai mulți ucenici decât el. Și Ioan a răspuns acolo: omul nu poate primi decât ce este dat din cer. Așadar, Emanuel, dacă ai primit-o pe Andreea și Andreea pe Emanuel, să știți că este un dar din cer de la Dumnezeu. Ați fost deja binecuvântați înainte ca frații să-și pună mâinile peste voi să vă binecuvinteze. Dumnezeu v-a dat un dar. Și aș vrea ca toată viața voastră, dincolo de informația aceasta pe care știu că o aveți, să încercați în viața de familie să o transformați într-o percepție. Să înțelegeți și să priviți așa lucrurile. Așa să-ți privești partenerul de viață. Și în momentul în care ajungi aici, tinerilor care nu sunteți încă căsătoriți, trebuie să ajungeți convinși că cel de lângă voi este un dar de la Dumnezeu. Spunea Solomon și s-a și citit în Proverbe 18:22: cine găsește o nevastă bună, găsește fericirea. Este un har pe care îl capătă de la Domnul. Sau în capitolul 19, versetul 14: casa și averea le moștenim de la părinți, dar o nevastă pricepută este un dar de la Domnul. Cum se spunea de altfel, în viața de familie sunt și vremuri și zile grele. Vă spun că dacă aveți această percepție față de partenerul de viață, veți trece cu ușurătate peste toate momentele din familie grele. Cine e lângă mine? Dumnezeu mi-a dat-o. Dar de ce mi-a dat-o Dumnezeu așa? Uite, acum mă jignește. Acum mă supăr. Uneori vei fi ispitit să răspunzi cu mânie, dar te vei topi când îți dai seama că cea de lângă tine și cel de lângă tine este un instrument al lui Dumnezeu pus lângă tine ca să-ți dăltuiască ființa. Pentru că mă uimesc când mă gândesc la asta. Nimeni nu mă cunoaște mai bine decât Dumnezeu. El știe exact structura sufletului meu, structura mea genetică. Știe cum voi reacționa la fiecare împrejurare. Și a pus lângă mine un partener perfect. Nu din punct de vedere omenesc, ci din punct de vedere al scopului lui Dumnezeu cu mine. Și atunci când sunt nemulțumit, îmi dau seama că de fapt asta este dalta lui Dumnezeu, care îmi cioplește mie caracterul și ființa. M-am gândit de multe ori, eu aveam mai puțin de 2 ani de zile când Dumnezeu s-a gândit la mine și a creat-o pe soția mea. Ba mai mult, Biblia spune că Dumnezeu ne-a hotărât încă înainte de întemerea lumii și a încheiat un plan și s-a gândit la mine și a știut ce este mai bine pentru mine. Aș vrea să vă arăt prin 2 exemple în Scriptură faptul că această percepție poate să schimbe mult modul în care ne comportăm cu cei din jurul nostru și cu valorile pe care le avem. Și asta este marea problemă a societății noastre. Cum se spunea, sunt tot mai multe divorțuri sau nici nu se mai căsătoresc cu oamenii, trăiesc în concubinaj. Pentru că nu-și mai privesc partenerul de viață ca un dar care vine de la Dumnezeu, ca o hotărâre care a fost luată în cer de Dumnezeu înainte ca să se materializeze astăzi aici. Primul exemplu, un exemplu pozitiv. În 1 Samuel, capitolul 30, vă rog să meditați la această întâmplare. David se întoarce
spre casă, spre Țiclac, orașul său unde avea reședința, și găsește orașul pustiu și ars de flăcări, pentru că amaleceții au venit și au luat totul, nevestele, copiii, averile, și-au dat foc cetății. David pornește în urmărirea acestei oștiri cu 600 de bărbați, 200 dintre ei însă erau prea obosiți ca să meargă să urmărească pe Amalec. Și au lăsat David să se odihnească și a pornit cu 400 de oameni. Dumnezeu i-a călăuzit, au ajuns la armata amalecită, au stăpânit peste ei, i-au învins, au recuperat familiile, copiii, averile. S-au întors înapoi și când s-au întâlnit cu cei 200 de bărbați care rămăsese să se odihnească, cei care au luptat, care au riscat și au riscat viața ca să-și recupereze posesiunile, au zis să le dăm înapoi fraților noștri, soțiile și pruncii. Restul este al nostru, e prada noastră de război. Dar David zice, versetul 23, să nu faceți așa, fraților, cu ce ne-a dat Domnul, căci El ne-a păzit și a dat în mâinile noastre ceata care venise împotriva noastră. Ar fi riscat un conflict, poate chiar un război în tabără, dar David și-a dat seama. Dacă avem înapoi în mâinile noastre averile, dacă avem soțiile și pruncii, nu este datorită hotărârii noastre, datorită puterii noastre, a curajului nostru, ci datorită faptului că Dumnezeu s-a îndurat de noi și ni le-a dat înapoi. Așadar, să ne purtăm cu frații noștri, îndemna David acolo, frumos, să împărțim corect tot ce avem, pentru că Domnul ni le-a dat. Oare așa tratăm noi partenerii de viață și lucrurile pe care le avem în viața de familie? Ni le-a dat Dumnezeu și trebuie să ne purtăm cu responsabilitate, pentru că e un dar de la Domnul. Dar avem și un exemplu rău în Osea, capitolul 1. Aici Dumnezeu se plânge de poporul său. Capitolul 2 din Osea, versetul 8. N-a cunoscut că eu îi dădeam grâul, mustul și unde lemnul și au închinat slujbei lui Baal argintul și aurul cel mult pe care îl dădeam. Dumnezeu a îngăduit acestui popor să se așeze într-o țară prosperă, într-o țară în care curge lapte și miere. Le-a binecuvântat răsadul, li s-au mulțit grânele, a avut hrană din belșug, le-a dat unde lemn, must, argint, mult, după cum spune aici, și aur. Și când au ajuns prosperi, amintiți-vă de Solomon, spre deosebire de David, care a știut totul, a venit de la Domnul, a închinat pentru templul Domnului tot ce avea. Solomon, spre bătrânețe, a început să construiască temple pentru idolii păgâni, a început să împovăreze poporul pentru ca să aibă el maimuțe, păuni, distracții, așa încât după moartea lui, știți că au trebuit să vină evrei să ceară lui Roboam, ușurează-ne jugul pe care l-a îngreunat tatăl nostru, tatăl tău pe spatele nostru. Și au început din ceea ce le-a dat Dumnezeu, pentru că n-au mai cunoscut că Dumnezeu li le-a dat, să le pună în slujba lui Baal. Și știți cum îți vei trata soția sau soțul dacă nu ești conștient că e darul lui Dumnezeu? Vei fi totalmente iresponsabil, îi vei răspunde amarnic. De aici se nasc multe conflicte, pentru că nu mai vedem în partenerul nostru de viață darul lui Dumnezeu. Dar cum spuneam, e mai mult decât o informație. E nevoie să o transformăm într-o percepție. Și pentru asta este nevoie de timp, e nevoie să munciți, să meditați și să lucrați la convingerea aceasta, pentru că diavolul va încerca în zilele următoare, după ce va trece euforia acestui moment, să-ți descoperi la partenerul de viață tot felul de greșeli, tot felul de defecte, că nu sunt perfecte, deși acum așa vă vedeți unul pe altul. Și diavolul va exploata la maxim slăbiciunea noastră, dar atunci când revii la gândul Scripturii, la ceea ce spunea Iacov, și cu asta am încheiat, orice dar bun și desăvârșit se coboară din cer, de la Tatăl Luminilor, în care nu este nici schimbare, nici umbră de mutare. După aceea Dumnezeu vă va da și copii, vă va da și locuință, și mașini, și servici, și tot ce aveți nevoie. Pentru că totul primim de la Dumnezeu. Și cu asta să fim mulțumiți
și să ne gândim totdeauna cu respect la Stăpânul și Dumnezeul nostru, care știe de ce avem trebuință. A Lui să fie slava în veci. Amin. Amin.